Vă salut, dragi prieteni! Vedeta episodului de astăzi este Opel Corsa OPC. Acest model își are originea tocmai în copilăria mea, când în 1982 avea să apară prima dată. Mașina face parte din segmentul B de automobile, așadar se încadrează ca un super mini. Făcând parte din această grupă, este o mașină foarte populară și apreciată. Pentru acest motiv, modelul este încă în fabricație și a ajuns astăzi la litera F. De altfel, generația F o puteți găsi prezentată și pe canal, dar noi astăzi o să ne aplecăm privirea spre cea de-a patra generație, cea cu litera D. Aceasta și-a făcut debutul în anul 2006 și avea să rămână în fabricație timp de 8 ani, până în 2014. Mașina a primit o importantă tușă de modernitate în materie de design față de generația anterioară și a devenit mult mai atrăgătoare. Pentru acest lucru trebuie să spunem mulțumesc desenatorilor ei, Nils Loeb și Dietmar Finger, care au reușit să proiecteze un automobil foarte arătos. Fiind în principiu un produs german, aceasta avea să fie asamblată la Eisenach în Turingia, dar și în Spania la Zaragoza, unde de altfel Corsa s-a născut și continuă să fie fabricată și astăzi. Totuși, trebuie să știți că dacă atunci Opel aparținea concernului american General Motors, aceștia l-au cedat pe Opel mai întâi grupului PSA în 2017, iar în 2021 aceștia aparțin celor de la Stellantis. Oricine însă l-ar produce, Opel și în special Corsa va rămâne o mașină foarte apreciată prin raportul excelent preț-calitate pe care aceste mașini le au. Vehiculul este un hatchback cu 3 sau 5 uși și a beneficiat de o gamă largă de motorizări atât pe benzină cât și diesel. Astfel, puteai avea pe Corsa motoare pornind de la 1 litru cu 3 cilindri și 65 de cai putere și echiparea mergea mai apoi către motoare cu 4 cilindri cu puteri de 84 și respectiv 100 de cai putere. Pentru versiunile de top, Opel oferea propulsoare de 1,4 și 1,6 litri, turbo ce generau 120 și respectiv 207 cai putere, valoare care era de-a dreptul uriașă pentru micuța mașină, transformând-o într-un mic bolid, uimitor de agresiv. Pentru aceia care însă nu urmăreau performanțele sportive, dieselul probabil că era cel mai potrivit. Astfel avem pentru Corsa și motoare de acest tip, însă împrumutate de la Fiat și Isuzu. Pe partea de transmisie, Corsa a beneficiat de asemenea de o ofertă variată, având la dispoziție atât transmisii manuale cu 5 și 6 viteze, cât și automate cu 4 rapoarte de tipul AF13, dar și mai avansatul ZF EasyTronic, ce avea 5 sau 6 viteze distincte. Mașina era foarte prietenoasă în conducerea citadină, având 4 metri fără 1 mm în lungime și doar 1100 de kg. În aceste condiții, versiunea de top realiza accelerații de automobil de competiție, atingând 100 de km/h în doar 6,8 secunde și putând prinde chiar 230 de km pe oră. Senzația pe care o oferea automobilul probabil că era una fascinantă, puține mașini atât de mici având un temperament atât de sportiv. Dar versiunea OPC nu atrage numai prin acest lucru, cât și prin aspect. Barele față și spate sunt diferite, mașina având difuzoare de aer și spoilere mai pronunțate, iar pragurile sunt modificate și ele. Dar ce contează este ținuta de drum cu suspensii mai rigide, mai coborâte și roțile cu un diametru mai mare care ofereau o mai mare stabilitate și aderență. Astfel, Nürburgring Edition, ca cea din imagine, a fost cel mai exclusivist Opel Corsa pe care îl puteai cumpăra, având între altele frâne de la Brembo, evacuări Remus și amortizoare Bilstein. Adică cam tot ce ai fi putut să visezi. Totuși, dacă doreai OPC-ul, îl puteai avea doar în versiunea cu 3 uși, fiind concentrat pe sport și nu pe practicitate. Dar să nu uităm că numele și faima, ce se naște în jurul unei legende, se sprijină întotdeauna pe mai multe mașini simple și practice, așa cum este toată generația D și toate mașinile care aveau să-i urmeze.